Salutare tuturor și bine ați venit la Tastemakers! Astăzi vă invităm într-o călătorie inspiratoare în inima Bucovinei, unde sustenabilitatea și tradițiile se îmbină armonios. Suntem încântați să vă prezentăm povestea pensiunii agroturistice Casa Brazilor, un exemplu remarcabil de antreprenoriat verde. Aici, fiecare masă pregătită din ingrediente naturale și fiecare metodă sustenabilă demonstrează că tradițiile pot modela un viitor mai prietenos cu mediul înconjurător. Hai să descoperim împreună cum reușesc cei de la Casa Brazilor să transforme sustenabilitatea într-un mod de viață. Ce te-a inspirat să faci o afacere sustenabilă? Inspirația de a începe o afacere sustenabilă a fost din partea familiei, pentru că eu am preluat de la ei și și-au dorit în primul rând să rămână aici, să valorifice zona, să facem o oportunitate și să devenim vizibili, să ne putem susține de unde am copilărit până la urmă și unde am început traiul. Spune-ne dacă cumva a existat un moment în care ai spus, da, asta este ceea ce vreau să fac, îmi place și vreau să o fac pentru tot restul vieții. Sunt multe momente în care ne-am dat seama că afacerea pe care am creat-o este exact ce ne dorim, pentru că noi când am început această cabană turistică am plecat cu alte așteptări, ne gândeam că vor fi oameni pe care îi angajăm, responsabili și vor lucra cum ne este și normal, dar ne-am lovit de altă piedică în care ne-am dat seama că trebuie să punem noi osul la treabă pentru a obține rezultatul dorit și prin faptul ăsta ne-am regăsit. Mama mea, care a pornit afacerea, s-a regăsit la bucătărie, face asta de peste 7 ani, iar eu m-am regăsit prin faptul că îmi place să interacționez cu oaspeții care vin să aflu despre culturile lor, pentru că la noi vin din mai multe zone, dar și din mai multe țări. Povestește-ne puțin din ce zone ale României ajung majoritatea turiștilor aici la voi, dar și din străinătate. Care sunt țările majoritare, să spunem? Predominant avem partea de București și după aia avem partea noastră de Moldova, restul diversificat din toate zonele țării și ca și țări străine, Germania, Italia și Spania sunt principale, dar am avut și din alte continente. Care este cea mai mare provocare pe care ai confruntat-o și cum ai depășit-o? Exact cum spuneam și la început, cea mai mare provocare au fost oamenii și încă există, pentru că este complicat să găsești oameni profesioniști care își doresc să facă lucrul ăla bine făcut de la început, să fie dedicați și să lucreze cu tine în a face ceva absolut deosebit și unic, pentru că noi credem, prin ce promovăm, că suntem unici în primul rând și vrem să oferim un serviciu altfel față de ce oferă toată lumea. Ne face unici faptul că oferim produse tradiționale, păstrăm tradiția pe care noi am învățat-o din străbunici, bunici, preparatele și toate mâncărurile, cum ați văzut, sunt tradiționale, autentice, exact de la noi în zonă, cum se găsea odată la bunica acasă. Zona, la fel, ne ajută foarte mult pentru că cabana, cum ați putut și vedea, este amplasată într-o zonă pitorească de munte, exact cum îți imaginai în basme, că ajungi la munte într-o cabană de lemn, ești așteptat cu o pălincă fiartă, cu ceva gătit în casă. Cum face afacerea dumneavoastră diferență pentru mediu și comunitate? În primul rând este o afacere, cum spuneam, sustenabilă, ecologică, cu produse bio și tradiționale făcute de către noi. Promovăm turismul ăsta și încurajăm toți producătorii locali din zona. Iar pentru zonă, cred că cel mai mare beneficiu pe care l-am adus e prin rețelele noastre de socializare, care, cum poate ați văzut sau nu ați văzut, însumează un număr destul de mare de urmăritori și credem că Șarul Dornei a devenit mult mai cunoscut datorită noastră și datorită multor business-uri de genul acesta. Ce sfat ai oferit tinerilor care doresc să înceapă o afacere ecologică și sustenabilă, poate chiar o afacere asemănătoare cu a voastră? În primul rând, dacă simt chemarea asta, să-și urmeze visul, indiferent care este el, este un domeniu frumos, dar trebuie să știe că va fi mult de muncă și, bineînțeles, munca e frumoasă când o faci cu drag și poți să ajungi să muncești și 20 de ore pe care nu le simți la fel decât un job obișnuit și normal la birou în care abia aștept să treacă cele 8 ore.
Dacă ți-ai putea rezuma călătoria antreprenorială într-o singură propoziție, care ar fi aceasta? Am avea o vorbă care mi s-a părut amuzantă și am mai tot repetat-o pe la angajații, că noi muncim pe bune, nu ne jucăm. Dar nu știu dacă asta ne-am părat cea mai potrivită. E greu de ales doar o propoziție. Trebuie să mă mai gândesc. Ce metode sustenabile puneți în practică aici la pensiune? Cum vă mai spuneam, de exemplu, pe partea de mâncare, noi facem doar mâncare tradițională ecologică din propria fermă, care se învârte în cadrul unui ciclu, pentru că mâncarea ajunge, cum mai spune mi să spun, de la furcă la furculiță, pentru că de la fermă, când hrănește animalele, ajunge în farfuriile oaspeților noștri și înapoi, de la farfuriile oaspețe, toate resturile încercăm să le valorificăm prin metode sustenabile către animale. Mâncarea care ne rămâne și este bună o donăm sau o dăm la diverse familii și sunt multe metode sustenabile. Iarba, de exemplu, vara o folosesc pentru compost și după aia folosesc îngrășământ, la fel și în grădină, cu urzici. Sunt nenumărate metode prin care poți să valorifici tot ce te înconjoară. Inclusiv apa pe care probabil ați și gustat-o deja, ați văzut, e apă de izvor, exact cum găseai când stăteai la casă, la sat. Apa aia curată, rece, acum, datorită norbelor, și mult mai filtrată. Pe ce sursă de căldură funcționează încălzirea cabanei? Încălzirea cabanei este făcută pe peleți. Dorim în viitor să trecem pe pompe de căldură, dar oricum și metoda pe care o avem în momentul actual e mult mai sustenabilă datorită peleților care sunt făcuți din resturi din rumeguș sau diverse resturi din materiale lemnoase. În calitate de tânăr antreprenor, cum ai rezuma parcursul tău în această lume care nu te lasă niciodată să te plictisești? Dacă ar fi să aleg o singură propoziție pentru tot parcursul meu, ar fi oportunitatea de a te redescoperi, deoarece aici de fiecare dată trebuie să te reinventezi și să devii tot mai bun. Iar acum, la final, ai vreun mesaj de încheiere? Mulțumim pentru că ați ales să fiți alături de noi și, bineînțeles, așteptăm pe toată lumea la Casa Brazilor, dar în special la Șarul Dornei, zona în care ne aflăm, pentru că pe lângă noi sunt o grămadă de business-uri asemănătoare care vă așteaptă pentru a vă încânta. Îți mulțumim că ai urmărit acest episod din Tastemakers Talks. Sperăm că povestea pensiunii agroturistice Casa Brazilor te-a inspirat să vezi sustenabilitatea ca pe o oportunitate de a face o schimbare pozitivă. Fiecare gest, oricât de mic, contează. Rămâi alături de noi pentru mai multe povești care demonstrează că antreprenoriatul verde este mai mult decât un vis. Este un mod de a construi un viitor mai bun. Pe curând!